Salutare tuturor! Oameni buni, mare nebunie la Casa Albă. Vom vedea foarte multe evenimente interesante în următorul timp. După părerea mea, Donald Krasnov Trump nu este în facultatea deplină a minților sale, iar oamenii din jurul său îi cântă la strună, așa cum se vede, și o parte dintre ei chiar sunt oameni de extrema dreaptă, precum Musk, precum J.D. Vance, fiul său, care, bineînțeles, are și el un acces destul de mare la Casa Albă. Am văzut și influența lui asupra lui Donald Trump în cazul fraților Tate. Și vor fi foarte multe subiecte interesante astăzi. O să încercăm să trecem cât mai repede prin ele, pentru că nu vreau să vă plictisesc foarte mult cu introducerea și vom intra direct în pită, așa cum se zice, pe la Oradea, pe Ardeal. Bun. Justin Trudeau, premierul Canadei, spune că Trump vrea să distrugă economia Canadei pentru o anexare ușoară. Am văzut cu toții ieri curajul cu care Trudeau a vorbit și a spus lucrurilor pe nume, chiar amenințând Statele Unite ale Americii cu repercursiuni economice foarte grave, inclusiv tăierea curentului, spunea un guvernator. Premierul canadian consideră că tarifele președintelui Donald Trump au ca scop prăbușirea economiei țării pentru a facilita anexarea acesteia ulterioară. Acesta, la o conferință de presă, spune, respingând afirmația lui Trump că nici o bancă americană nu operează în Canada, menționând că există 16 bănci americane care operează în țară cu active în valoare de aproximativ 113 miliarde de dolari. Deci iată Trump, mincinosul Trump, care minte nu doar când se întâlnește cu Zelensky, minte când se întâlnește și cu canadienii și minte, cred că și în somn. Minte precum respiră. Trudeau, în special, a respins afirmația lui Trump că nicio bancă americană nu operează, așa cum v-am spus. Acesta este un exemplu al modului în care Trump nu poate înțelege ce vrea, a spus premierul canadian. El a adăugat de asemenea că justificarea crizei fentanilului pentru aceste tarife este complet falsă, complet nefondată, complet înșelătoare. Trebuie să ne întoarcem la ceea ce a spus Trump în repetate rânduri, că ar vrea să vadă un colaps complet al economiei canadiene, pentru că asta va face mai ușor să o anexăm, a subliniat Trudeau. În același timp, el a adăugat că asta nu se va întâmpla niciodată, iar Canada nu va deveni niciodată cel de-al 51-lea stat. În același timp, Trudeau a recunoscut că acțiunile lui Trump ar putea dăuna economiei canadiene, dar și americane. Dar el va învăța rapid, așa cum vor afla familiile americane, că acest lucru va răni oamenii de ambele părți ale graniței. Americanii își vor pierde locurile de muncă, vor plăti mai mult pentru mâncare, pentru benzină, pentru mașini, pentru case, pentru că întotdeauna am obținut rezultate mai bune când lucrăm împreună, a conchis șeful guvernului canadian. Reamintesc că Trump a impus tarife de 25% asupra majorității importurilor canadiene și mexicane și a dublat traficul actual de 10% la importurile din China, de la 10 la 20%. Ca răspuns, de asemenea, Trudeau a introdus și el tarife de 25% pentru mărfuri americane în valoare de 155 de miliarde de dolari. De asemenea, Trump a propus recent din nou ca Canada să devină al 51-lea stat și l-a numit guvernator pe premierul Justin Trudeau. Deci o nebunie mare cu acest Trump care, așa cum vedem, nu se potolește, nu vrea nici cum să renunțe la idee și înțelege ca și Putin doar limbajul forței și veți vedea că va da înapoi în ceea ce privește Canada, pentru că Canada nu este de una singură, face parte din Commonwealth și are legături peste tot în lume
Canada nu este dependentă așa de tare de Statele Unite ale Americii, cum Statele Unite ale Americii sunt dependente de resursele Canadei. Pentru că Canada va putea să vândă foarte bine și în Uniunea Europeană, și în Marea Britanie, și în Australia, și în Noua Zeelandă, și în tot fostul Imperiu Britanic, în Commonwealth. Bun, mi se pare o treabă foarte interesantă. Members are directed to uphold and maintain decorum in the House and to cease any further disruptions. That's your warning. Take your seat. Take your seat, sir. From the chamber. Remove this gentleman from the chamber. Bun, știți ce s-a întâmplat aici? Vă spun eu rapid. Ieri, în timp ce își ținea Trump discursul, un democrat a început să îl conteste la propriu pe Donald Trump, spunând exact ceea ce este. Și, bineînțeles, a fost dat afară din Congres în aplauzele frenetice ale congresmenilor republicani. Bun. Nu știu dacă știți, ieri a avut loc mișcarea 50-51 împotriva administrației Trump. Ieri a fost chemare la protest și marșuri pentru democrație în întreaga țară. 50 states, 50 protests one day, adică 50 de state, 50 de proteste o singură zi. Și aici vedem foarte bine evenimentul care a avut loc. Acum un subiect foarte interesant, lovitură de teatru. Lovitură de teatru în Panama. Ce se întâmplă, oameni buni, în Panama? Haideți să vedem. Americanii au preluat din nou control asupra canalului Panama prin intermediul BlackRock, cel mai mare fond de investiții din lume, care a cumpărat pentru 23 de miliarde de dolari porturile de pe ambele părți ale grupului din Hong Kong, CK Hutchison. Și vedem aici informația foarte interesantă, cum procedează mai nou americanii pentru a prelua active în alte țări. Un consorțiu de investitori condus de BlackRock a convenit să cumpere de la CK Hutchison participații majoritare la porturile de pe ambele părți ale canalului Panama pentru 22,8 miliarde de dolari, au declarat marți companiile potrivit Wall Street Journal. Tranzacția ar aduce porturile cheie sub proprietatea unei companii americane de la compania din Hong Kong, CK Hutchison. Canalul Panama este controlat de către Panama, dar porturile deținute de străini de pe ambele părți au fost considerate o amenințare de către administrația Trump, așa că acesta a cumpărat pe foarte mulți bani niște porturi. Mult succes! Vedem aici o informație foarte interesantă. Donald J. Trump, bineînțeles pe platforma lui Truth Social, spune că studenții care vor să protesteze vor fi exmatriculați, arestați, iar dacă sunt studenți străini, vor fi deportați. America lui Trump a devenit un gulag, spune Dana Herring într-o postare de pe Facebook. Gata, s-a terminat cu libertatea de exprimare în școli și universități. Din păcate. Dar eu cred că americanii vor lua atitudine în viitor, pentru că nu vor rămâne așa. Iată, dragii mei, acesta a fost discursul președintelui Trump. Iată oralele. Un discurs de mai bine de 2 ore. In the African nation of Lesotho, which nobody has ever heard of. $60 million for indigenous peoples, and them were murdered to heights like we have never thought possible before. It's a very small population.
but very, very, to the skylines of our cities. These most advanced, most dynamic, and most dominant civilization ever to exist on the face of this earth. Bun. Cam astea au fost laudele lui Trump. O să introduc link-ul în comentarii pentru că nu stăm 2 ore să-l urmărim pe berbecul ăsta cum ne vorbește. Și mergem mai departe cu următoarea știre și anume Trump a primit o scrisoare de la Zelensky despre pregătirea Ucrainei pentru negocieri. În timpul discursului său în fața Congresului, președintele american Trump a spus că a primit o scrisoare de la președintele ucrainean Volodymyr Zelensky, în care a spus că Ucraina este pregătită să vină la masa negocierilor cât mai curând posibil pentru a aduce o pace durabilă mai aproape și să semneze un acord privind combustibilii fosili. Trump, amintind de războiul din Ucraina, a spus că 2000 de oameni sunt uciși în fiecare săptămână, rușii ucraineni, și că vrea să se oprească. Vrei ca asta să continue încă 5 ani? A întrebat Trump. El a menționat de asemenea că a primit o scrisoare importantă de la Zelensky. Potrivit lui Trump, scrisoarea spunea parțial: echipa mea și cu mine suntem pregătiți să lucrăm sub conducerea puternică a președintelui Trump pentru a obține o pace durabilă. De asemenea, potrivit lui Trump, aceasta notează scrisoarea: apreciem foarte mult cât de mult a făcut America pentru a ajuta Ucraina să-și mențină suveranitatea și independența. În ceea ce privește acordul privind mineralele și securitatea, Ucraina este gata să-l semneze în orice moment convenabil pentru dumneavoastră. Trump s-a declarat recunoscător pentru scrisoare, adăugând că în același timp am avut discuții serioase cu Rusia și am primit semnale puternice că sunt pregătiți pentru pace. Pe dracu, că nu sunt, pentru că continuă războiul. Bun, și vedem aici un articol despre recunoștința piloților ucraineni F-16, care mulțumesc americanilor pentru sprijinirea Ucrainei. Thank you, the American people, for your support. Stand with Ukraine. Stop Russia. Piloții ucraineni de F-16, așa cum vă spuneam, mulțumesc poporului american. Videoclipul distribuit de către pilotul Vadim Voroshilov, indicativul de apel Karaia, și șeful departamentului de comunicație al comandamentului forțelor armate ucrainene, colonelul Yuri Ignat. Dragi americani ar fi traducerea corectă, frații mei de luptă care apără Ucraina cu avioanele F-16, transmit cuvinte de recunoștință pentru oportunitatea de a apăra efectiv orașele ucrainene de teroarea rusă, de a apăra poporul ucrainean. Ajutorul dumneavoastră este o oportunitate pentru noi de a lupta pentru democrația noastră. Vă mulțumim sincer pentru sprijinul acordat, împreună spre victorie. Și aici vedeți despre ce-i vorba. Aceasta este filmulețul și mesajul. Bun, mergem mai departe. Jurnalistul care l-a întrebat pe Zelensky despre costumul de la Casa Albă se plânge de amenințări. Brian Glenn, jurnalist pentru rețeaua de extremă dreaptă Real America's Voice, la care l-a întrebat pe Zelensky la Casa Albă de ce nu poartă costum, s-a plâns de amenințări. Jurnalistul, care a declarat pentru BBC, spune că zeci de mii de comentarii pe rețelele de socializare, amenințări cu moarte, apeluri telefonice, nu știu de unde au primit numărul meu, a spus Glenn. El a recunoscut că oamenii aparent nu au înțeles intenția lui de a testa dacă Zelensky a înțeles nivelul de respect pe care ar trebui să-l aibă oamenii din Biroul Oval. Deci, Doamne, iată, mulți oameni vor spune: de ce Elon Musk nu poartă costum? De ce poartă șapcă? De ce aduce un copil în Biroul Oval? Ei bine, Musk este responsabil pentru economisirea contribuabililor, economisirea miliarde de dolari pentru contribuabili americani. Zelensky a primit și, spun ei, aproximativ 300 de miliarde de dolari numerar și în echipament militar, minciuna favorită a lui Trump, că de fapt sunt 100 și ceva, așa cred că merită să-i arate puțin respect, a spus Glenn. Bullshit.
Glenn ăsta este un fascist din gașca MAGA a lui Trump. Mergem mai departe. Iată, J.D. Vance a spus dacă SUA vor face presiuni și asupra Rusiei, la fel ca și asupra Ucrainei. Hai să vedem ce spune, că mor de curiozitate. Vicepreședintele SUA, J.D. Vance, a comentat posibilitatea de a exercita presiuni asupra Rusiei de către administrația americană pentru a forța Kremlinul să se așeze la masa de negocieri pentru încetarea războiului pe care l-a declanșat împotriva Ucrainei. La Vocea Americii, vicepreședintele a fost întrebat de lucrul acesta și acesta spune: credem că este în interesul Rusiei, dar este și în interesul Ucrainei și a Statelor Unite să pune capăt acestui conflict. Așa că credem în aplicarea presiunilor asupra tuturor pentru a opri asasinarea, doar aceasta este politica președintelui și este în interesul poporului american, a răspuns Vance. La comentariu că acum apare o presiune mai mare asupra Ucrainei, dar nu prea multă presiune asupra Rusiei, da, jurnalistul a spus: nu cred că este adevărat. La întrebarea jurnalistului, Vance a răspuns că nu cred că este adevărat. Vreau să vă spun, mai avem o serie de sancțiuni care sunt în vigoare împotriva rușilor. Credem că rușii se confruntă cu dificultăți economice din cauza acestui conflict, a adăugat el. Și mai cred eu că ar fi intrat în faliment în maximum un an dacă americanii nu le-ar fi dat această bulă pe care le-au dat-o. Trecem la ceea ce s-a întâmplat pe front în ultimele 24 de ore și anume la pierderile rusești în ziua 1106 a războiului din Ucraina, pe data de 5 martie. 1250 de militari ruși, un tank, 6 vehicule blindate de luptă, 23 de blindate, 23, de piese de artilerie au fost pierdute de către ruși în ultimele 24 de ore, iar aici aveți întreaga listă cu pierderile rusești din Ucraina în ultimele 24 de ore. Pentru că ne-am lungit foarte mult pe anumite subiecte, intrăm pe Deep State, pe hărțile Deep State, direct în pâine și încercăm să ne uităm să vedem ce s-a întâmplat în ultimele 5 zile, unde, așa cum vedem, frontul este foarte static, ba mai mult, rușii au cam început să piardă anumite zone la sud de Pokrovsk. Deci, așa cum se vede, aici erau într-o poziție favorabilă, aici sunt într-o poziție de apărare deja. Același lucru se întâmplă și pe partea de stați să vă arăt imediat, zona Toretskului. Iată Toretskul, dacă ne referim la Toretsk începând cu februarie, da? Februarie, chiar înainte de februarie, în ianuarie, este o zonă care este ca să zic așa, se duc lupte foarte grele, într-adevăr, aici, dar este o zonă care este deplin contestată, cu niște ucraineni, niște zone ucrainene care sunt destul de puternic apărate, care nu reușesc, rușii, din cauza acestui fapt, nu reușesc să ocupe deplin Toretskul, așa cum se vede din imagine. Mai la nord, în zona Chasov Yar, așa, aici zona aceasta, vedem că lucruri foarte importante nu s-au întâmplat în ultimele 5 zile. Ce ne spune evaluarea Institutului pentru Studiul Războiului, în linii mari? Că Statele Unite ale Americii au furnizat Ucrainei muniție și muniție de artilerie, vehicule blindate, obuziere, baterii de apărare antiaeriană Patriot și sisteme de rachete și rachete cu rază lungă de acțiune, cum ar fi HIMARS și ATACMS, multe dintre acestea fiind sisteme sofisticate pe care numai Statele Unite le pot furniza.
Iar pauzele în acest ajutor vor afecta capacitățile de luptă ale Ucrainei, deși probabil va dura de la săptămâni la luni până când suspendarea ajutorului SUA va afecta prima linie. Să sperăm că nu, că cumva se va întâmpla bine pentru Ucraina din punct de vedere al ajutorului american care cumva va reveni către Ucraina. Aici o știre foarte interesantă. Așa cum știm, ieri Comisia Europeană a propus un plan care să permită statelor membre ale Uniunii Europene să mărească cheltuielile pentru apărare pentru a sprijini Ucraina și a consolida securitatea europeană. Și mai mult vedem aici despre această știre mai pe larg. Ursula von der Leyen anunță planul ReArm, adică reînarmării Europei de a spori capacitățile europene de apărare. Și președintele Comisiei Europene a prezentat ieri 4 martie planul ReArm Europe, care vizează consolidarea capacităților de apărare ale țărilor continentului. Știm foarte bine, am și publicat un articol ieri pe această temă. Este vorba despre o sumă uriașă de 800 de miliarde de euro care va fi dezvoltată în următorii ani pentru apărarea Europei și, bineînțeles, vor exista 5 puncte ale acestui plan. V-am scris și o să introduc linkul în comentarii pe marginea acestui articol, nu vreau să insistăm. Bun, trecem mai departe la hărțile Institutului pentru Studiul Războiului pentru 4 martie. Ofensiva rusească în zona Kurskului, de fapt aici e ofensiva ucraineană, pentru că ucrainenii deja de aproape 4 luni sunt în această zonă a Kurskului și sunt bine înrădăcinați, așa cum se observă. Nu s-au întâmplat lucruri fundamentale, ca să zic așa. Harkivul, îl vedem foarte bine aici, static, Svatove Kremina, harta Lugansk, harta Donetskului, harta Chasov Yar, așa cum se observă, față de ultima zi aceeași evoluție. Toretskul a rămas, așa cum vă spuneam, într-o situație destul de disputată între ruși și ucraineni. Pokrovskul, și vedem aici zona Pokrovsk care s-a mai domolit, ba mai mult, ucrainenii au reușit să recucerească niște poziții care ne spune așa: avansuri ucrainene evaluate, imaginile geolocalizate publicate pe 3 martie indică faptul că forțele ucrainene au avansat recent de-a lungul căii ferate Donetska, în sud de Udacne, sud-vest de Pokrovsk. Și mergem mai departe la harta Kurahove, care vedem foarte bine că este una statică față de ultimele 24 de ore, la fel și în Vedica Novosilka, și în partea de sud a Ucrainei nu au existat decât ciocniri, dar nu au existat rezultate. Un articol bun, aș spune, care le arată foarte mult cât de mult sunt interesați rușii în aceste teritorii românești. Serviciul de Informații Externe a Rusiei îl sprijină pe Călin Georgescu și acuză Uniunea Europeană de șantaj. Iată reacția Guvernului României. Autoritățile române au respins categoric alegațiile spionilor ruși din Serviciul de Informații Externe al Federației Ruse, SVR-ul, care susțin fără dovezi că Uniunea Europeană a șantajat România să blocheze candidatura la președinție a lui Călin Georgescu pentru a mai primi fonduri europene. Comunicatul de presă al Serviciului de Spionaj Rusesc a stârnit reacții vehemente de la București. Premierul Ciolacu consideră că
este de netolerat poziția serviciului rusesc față de orice decizie a autorităților române. Ministerul de Externe de la București spune la rândul său că afirmațiile recente ale serviciilor rusești sunt ridicule și complet neavenite și că fac parte din strategia Federației Ruse de a submina sistemul democratic din România. Faptul că un serviciu secret al Rusiei se poziționează față de decizii ale autorităților române este de netolerat. Rusia nu poate transmite autorităților române pe cine să ancheteze și pe cine nu. Rusia nu poate dicta pe cine să aleagă românii și pe cine nu, a scris Ciolacu pe rețelele de socializare. Pe scurt, Rusia, drepturile omului și democrația sunt o glumă proastă. Dincolo de retorica politică, românii au ocazia să înțeleagă în mod direct cine sunt forțele care încearcă să submineze parcursul european și euroatlantic al României, a scris Marcel Ciolacu. Și Ministerul de Afaceri Externe român precizează că afirmațiile recente ale serviciilor rusești țin de tehnicile războiului hibrid pe care Rusia îl desfășoară contra țării noastre. Cu acestea vreau să închei acest material, iar dacă ați găsit lucruri interesante care doriți să le transmiteți mai departe, să le vadă, să le audă și alți oameni, nu ezitați să dați like, share și să urmăriți canalul Animatura.